Zilele astea, toată lumea se uită în aceeași direcție. Eu trag în iunie 2026 și Anthropic tocmai ce au depus actele ca să intre pe bursă. SpaceX sunt deja acolo și rup recorduri. As Musk addresses the troops, let's get the opening bell. It's SpaceX celebrating its record-breaking IPO. Almost a $1.8 trillion valuation. Au făcut și un trilionar. Două dintre cele mai mari listări din istorie, așadar, poate cele mai mari vreodată. Toată lumea vorbește despre inteligența artificială și despre rachete sau despre astea la un loc. Numai că banii serioși anul ăsta se duc în altă parte și o fac în liniște, fără prea mult hype pe TikTok, Facebook sau Instagram. Pentru că dacă te uiți acolo, prima întrebare care îți vine în minte, oare am pierdut trenul ăsta? Sincer, mă întreb și eu, că am aflat inițial că se va lista SpaceX la 135, s-a dus până în 200. Hai să vedem. Salutare tuturor și bine v-am regăsit așadar la Follow the Money. Dați-mi vreo 15 minute și hai să facem ceva ce nu găsiți în reclame. Follow the Money. Plus puneți banii unde ți-e gura, cum zic americanii. Urmărim banii ca lumea până la capăt, cu cifre verificate și cu părțile proaste spuse pe față. Materialul pe care o să-l vezi este susținut de cei de la Freedom24, vă zic de la început deschis, nu ascuns pe la final, pentru că așa e corect. Ei m-au susținut pentru că voi mă urmăriți în această serie Follow the Money. Vreau să le mulțumesc mai ales membrilor noștri care țin treaba asta în picioare lună de lună. Însă sponsorii nu dictează ce o să spunem aici. Și ca să fie clar de la început, încă o dată, nimic din ce spun azi nu e un sfat de investiții. Nu sunt consultantul vostru financiar. Prefer să-mi fac greșelile mele pe banii mei pentru mine. Dar vreau să vă arăt astăzi cum gândesc eu cu banii mei. Pentru prima dată. Și azi chiar deschid pentru prima dată un portofoliu public. Am ceva emoții. Și o să pun, pentru început, că mi-e un pic teamă așa, bag un degețel cu 1000 de euro. O să vedeți exact ce fac cu ei și de ce, pentru că restul o să țină doar de voi. Până când ajungem acolo, hai să vorbim despre ce se întâmplă de fapt, de la ce am început materialul. Acum un an, la summitul NATO de la Haga, aliații au semnat ceva ce acum 4-5 ani ar fi părut science fiction într-o Europă care părea că a lăsat războiul în istorie. 5% din PIB pe apărare până în 2035, nu 2% cum era ținta de zeci de ani, nu 1 și un pic cum făceau românii. 5. 3,5 pe armată în sine. Încă 1,5 pe infrastructură și securitate. Poduri, chestii, știți voi. Eu zic că este de magnitudine istorică și că efectele o să transforme generația noastră, dar și pe cele care vin. Raportul NATO pe 2025 arată că europenii și Canada au crescut cheltuielile cu 20% într-un singur an. Da, lumea civilizată se trezește. Împreună au băgat 574 de miliarde de dolari în apărare. Toți aliații au trecut așadar în sfârșit vechiul prag de 2%. Ăsta este prețul păcii? Numai că putem merge și mai departe. Pentru prima dată în istorie, o țară europeană, bogată, civilizată, Norvegia, cheltuiește pe cap de locuitor mai mult decât America. Și americanii sunt în război. Iar norvegienii știu de ce. Au aproape 200 de kilometri de graniță directă cu Rusia în nord. Nu se joacă cu amenințarea de la est. Mai ales că în timpul summitului G7, rușii comunică cu rachete trimise în Ucraina. De ce contează așadar acum și nu acum 2 ani? Pentru că banii ăștia nu sunt doar un spike, nu sunt doar un vârf temporar ca la tot felul de criptomonede sau acțiuni volatile. Producția de armament merge în cicluri de 10 de ani. Companiile au comenzi pe stoc cum n-au mai văzut până acum. E record la comenzi, cu vizibilitate pe venituri până spre finalul deceniului. Ăsta e un marfar mare și greu care odată pornit. Deci treaba asta nu se oprește la prima stație sau la primul titlu de ziar. Nu se oprește nici măcar dacă mâine se face pace în Ucraina. Pentru că, de fapt, fix de-aia se va face, probabil, pace mai repede. Deci stai aici pentru că cei mai mulți cad în capcana asta. Zic acțiuni de apărare ca și cum ar fi toate la fel și li se pare că este o chestie de zi cu zi, de speculă. Nu e.
Hai să mergem un pic și mai jos, pentru că sunt 3 straturi. Avem 1. Mari producători, cei care chiar fac tancuri, tunuri, muniție, dar avem și pe stratul 2. Tehnologia care le face să funcționeze împreună. Avem radare, apărare antiaeriană, sateliți, cyber mai nou și drone. Dar mai avem pe nivelul 3 furnizorii din spate, cei care dau infrastructura de care are nevoie toată mașinăria asta. Unele companii sunt aproape 100% militare. Altele amestecă apărarea cu aviația civilă sau cu totul altceva. Da, Boeing nu face doar avioane de linie. Și exact diferența asta îți spune ce cumperi de fapt și cât plătești pe ea. Deci, țineți minte straturile că o să ne întoarcem ușor la ele. De acum cred că ți-ai dat seama că nu voi sări niciodată direct la investiții. Mă uit înainte de toate la fundamentale. Uite, hai la bani. Astăzi bag prima 1000 de euro în tema asta și v-am promis că o să vă arăt tot raționamentul din spate. Nu numele fierbinți, ci mai degrabă de ce. Și o să încep cu o companie pe care o știe toată lumea, ca să înțelegeți de ce nu am băgat tot în ea. Trebuie să vorbim despre gigantul din încăpere, elefantul Rheinmetall, nemții, vedeta sectorului. Anul trecut au făcut aproape 10 miliarde de euro venituri, plus 29%. Au un backlog, adică o listă de comenzi record în spate. Pentru 2026 promit o creștere de 40-45%. Politicienii le cer să accelereze, aproape că nu mai au cu ce și tot împing. Și acum partea care mă fascinează pe mine. Fix în ziua în care au anunțat rezultatele astea record, prețul acțiunilor a căzut cu 8%. De ce se întâmplă chestia asta? Are probleme compania dintr-o dată? Nu. Aici vine o lecție importantă. Și nu e vorba doar despre Rheinmetall. Prețul acțiunilor lor au scăzut pentru că rezultatele, oricât de bune, au ratat așteptările. Veniturile au venit sub ce sperau analiștii, chiar dacă erau mari, iar ghidajul pentru 2026 a venit și el sub consensul pieței. Aici sunt niște nuanțe, încerc să nu vorbesc ca la televiziune de economie, dar în această industrie contează mult mai mult să fii previzibil decât să faci promisiuni extraordinare. Plus că se mai întâmplă ceva. În Germania, aprobările de contracte au încetinit în perioada electorală. Nemții, poporul german, alegătorii, au în continuare o temere realistă în legătură cu chestia asta. Pur și simplu, când aud de armată, le e frică de încă un război. Da, generația actuală de germani este, am putea spune deja, exagerat de pacifistă, chiar și în fața unei amenințări reale, care nu este germană. Dar să revenim. Nemții au trimis chiar un contract uriaș de muniție înapoi pentru reverificare. Au tras de timp. Asta este lecția. Deci, când o poveste este prea bună și prea cunoscută, piața nu se mai așteaptă la și mai bine. Ăsta e și unul dintre motivele pentru care eu, spre exemplu, nu am investit în SpaceX, deși se poate să fie și mai bine. Care este de fapt lecția în astfel de momente? Când o poveste este prea bună și prea cunoscută, se vorbește peste tot, piața nu se mai așteaptă la și mai bine. Vor excepțional. Și până și un an record, iată, dezamăgește. Dacă așteptările sunt mai sus față de record. A mai fost la fel la Nvidia, spre exemplu. Fix la fel. Încă n-a fost la SpaceX, la momentul înregistrării mele, mă aștept la un recul. Și mai e ceva. Foarte practic. O singură acțiune Rheinmetall costă acum peste 1000 de euro. Adică cu cei 1000 de euro din portofoliul meu pe care vreau să-l investesc astăzi, așa timid la început, nu pot să iau nici măcar o acțiune întreagă. Și știți că eu vreau acțiuni întregi. Deci pe Rheinmetall nu pot să iau direct. O să iau prin ETF, în coș cu tot sectorul. Și asta este tot o lecție. Nu bag tot pe numele de pe afiș. Aș fi putut să mai fac un efort, să mai adaug 1000, încă 100 și ceva de euro, dar aș fi luat doar o acțiune la Rheinmetall, iar eu nu vreau să iau doar de la ei. Apropo, Rheinmetall are investiții și în România. M-aș bucura să vă pot povesti mai mult despre investiții din România listate pe bursă. Dar să revenim la companii listate, publice, cu istoric, care sunt pe bursă. A doua despre care vreau să-ți vorbesc astăzi este Leonardo, italienii. Ăsta e opusul.
e mai puțin spectaculoasă și cel mai probabil n-ai auzit de ei. Probabil că tu crezi că ei fac pantofi. Ăștia nu, fac altceva, au comenzi record și ei, dar cu datorie în scădere puternică și o expunere mai largă. Avioane de nouă generație, electronică militară, elicoptere plus ceva prezență în Statele Unite. Deci asta, cu Leonardo, din punctul meu de vedere, este o evaluare un pic mai așezată. Pentru mine, ăsta e tipul de poziție cu care poți să dormi liniștit noaptea. Asta e o companie din aia cu adevărat strategică. Italienii sunt tari pe mecanică fină. Și poate o să auzim și mai multe despre drone de la ei. Sunt sigur că se ocupă. Acum imaginează doar talentul lor la făcut mașini de curse, combinat cu know-how-ul de drone de la ucraineni. Speculez aici. A treia companie despre care vreau să vă vorbesc, încerc să fiu cât mai diversificat, Thales, francezii. Zic francezi, deși au operațiuni mari, inclusiv în România, angajează foarte mulți oameni deștepți aici. Și aici intră al doilea strat de care vă vorbeam. Nu tancuri, ci radare, apărare antiaeriană, cyber, criptografie și lasere la măgurele. Adică exact bucățile din acel 1,5% din ținta de cheltuit a NATO. Infrastructură și securitate, care cresc chiar dacă mâine se opresc toate războaiele. Între noi fie vorba, investițiile astea militare se vor vărsa după aceea în comercial. Analiștii de la Morningstar îi văd pe cei de la Thales printre cele mai echilibrate companii din sector pe raportul risc-randament. Mi-a plăcut logica lor. Bonus, încă o dată, are mulți angajați români, inclusiv și mai ales în România. Este foarte mult IQ românesc în Thales. A patra, BAE Systems, britanicii, cea mai mare din Europa după venituri, dar cu o evaluare mai conservatoare decât la nemți. Să zicem că este o ancoră mai calmă a coșului, este o contragreutate. Despre BAE și România aș putea vorbi povești despre istoria recentă. N-am avut întotdeauna cea mai bună relație, la un moment dat ne-au vândut un avion prost prin timpul comunismului. British Aerosystems sunt totuși o companie foarte isteață și foarte abilă. Iar noi nu aveam lideri foarte inteligenți în timpul comunismului. Dar mai bine aud iar cum producem cu și pentru ei aici. Că avem capacitatea să facem avioane în România. M-aș bucura. Așadar, 4 nume, 4 țări, 4 profiluri diferite și chestia asta nu e întâmplător din punctul meu de vedere. Pentru mine asta e ideea. Nu pun tot pe roșu, împart riscul. Și aici ajungem la o problemă foarte concretă. Una de care o să dați fix în momentul în care vreți să faceți ce am făcut eu. Deschideți aplicația cu care investiți de obicei și căutați, să zicem, un ETF european de apărare. Sunt șanse mari să dați de una din cele două situații. Ori instrumentul pur și simplu nu există în aplicația aia, multe nu l-au, ori există, dar ca CFD. Și trebuie să-ți explic chestia asta că este important. Un CFD, un Contract for Difference, e un contract prin care pariezi pe prețul unui instrument fără să-l deții. Pe ecran arată ca un ETF și se mișcă la fel, numai că tu nu deții niciunul din activele alea. Pentru cineva care vrea să facă trading pe termen foarte scurt, are sens. Pentru cineva care construiește o poziție reală pe termen lung, pe o temă care ține poate 10 ani, diferența asta este totul. Despre CFD-uri v-am mai vorbit aici. Freedom24, cei care susțin materialul ăsta, sunt un broker european operat de Freedom Finance Europe. Sunt reglementați de SISEC sub MiFID 2, adică sub cadrul european pentru firmele de investiții. Compania mamă Freedom Holding e listată și pe Nasdaq sub indicativul FRHC, iar brokerul este auditat de Deloitte. Pe Freedom24, așadar, când cumperi o acțiune sau un ETF, deții instrumentul real, nu un derivat, că de-aia nu am luat Rheinmetall, că trebuia să iau o bucată întreagă. Deci ce găsești acolo pe scurt? Peste 3600 de ETF-uri, inclusiv versiuni UCITS, cele accesibile nouă investitorilor de retail din România. De exemplu, fix ETF-urile de apărare despre care vorbim azi și acțiuni individuale, cum ar fi, încă o dată, cele de la Rheinmetall, Leonardo, Thales, BAE, direct pe bursele europene, cele reale. Și pentru cine vrea să înceapă, pentru clienții noi din România, au acum o promoție de 0% comision la acțiuni și ETF-uri, de care am profitat și eu azi. Până la 12 luni sau până la 240 de tranzacții care vine prima. Deci nu e pentru speculanți. În plus, în funcție de cât îți alimentezi contul, poți primi până la 20 de acțiuni cadou. Link și toate detaliile jos în descriere, termenii compleți, tot acolo, insist să-i citiți. Și ca să fiu complet sincer,
Nici o platformă nu e perfectă. Comisioanele zero vin mereu cu niște condiții, citiți-le și pe alea, și niciun broker nu vă scapă de partea grea. Adică să înțelegeți ce cumpărați. Aia e treaba voastră și a mea. Deci nu luați ce vă arăt aici ca exemplu de urmat, trebuie să insist, ci doar ca informație. Dacă nu vreți să alegeți un nume cu mâna și e perfect ok, aveți varianta ETF. 3. Toate uciți, accesibile nouă. Avem Vanek Defense, include Rheinmetall, BAE, Thales, Leonardo, plus ceva nume americane. Mai există Future of Defense. Ăsta e concentrat pe tehnologie modernă, cyber, drone, sateliți, electronică militară și acest iShares Global Aerospace and Defense. Mai larg, amestecă Europa cu America, mai ai niște Lockheed, niște RTX, Safran, Airbus. Numai că fiți atenți la două lucruri. ETF-urile astea au crescut deja mult, ca tot sectorul. Nu cumpărați la începutul poveștii și nu cumpărați pentru termen scurt. 2. Unele au o pondere mare în America, ceea ce diluează fix expunerea pe reînarmarea europeană despre care vorbim. Că de fapt eu vreau să investesc pentru acasă. Și încă ceva important pentru noi. Căutați, insist, versiunile UCITS, UCITS, nu echivalentele americane. Alea vă dau bătăi de cap cu taxele și cu accesul. Mare grijă. Și acum partea pe care nu vă spune nimeni care vrea doar să vă etaleze tema asta. Trebuie să vorbim despre riscuri. Pentru că riscurile sunt reale. Și să începem cu numărul 1, evaluările. Multe nume se tranzacționează la prețuri deja de 25, 30 până la de 40 de ori profitul. Am văzut cazuri și de 60 și de 100 de ori. Dar chiar și așa, suntem la mult peste media istorică. Adică o bună parte din creșterea viitoare e deja plătită astăzi de investitori. Orice greșeală de execuție, o livrare ratată, înseamnă o marjă mai mică. Și prețul o să corecteze mai violent, adică o să scadă destul de tare. Am văzut asta deja la Rheinmetall. 2. Riscul politic și bugetar. Care-i treaba? La nivelul ăsta mare, bugetele astea le fac guvernele pentru investiții militare. Se schimbă guvernul, se schimbă prioritatea. De-aia e important cine e la putere în toate țările astea din Europa și cât de, să zicem așa, dăruite sunt, cât de atente sunt la aceste investiții. Deci vorbim de promisiuni de cheltuieli pe 10 ani, cel puțin. Banii transferați efectiv sunt altceva. 3. Lanțul de aprovizionare. Comenzile alea pe stoc, care așteaptă la toate companiile astea și care garantează veniturile, arată bine pe hârtie. Numai că ai nevoie de ingineri, de componente rare, de capacitate de producție. Foarte puțini oameni tineri se mai duc așa de repede către industria militară. Ei se bazează de foarte multe ori pe experiență deja care există acolo în companii și pe un lanț de furnizori care abia acum repornește și reaccelerează. Au aceeași problemă nemții, apropo, pe sectorul nuclear îl las deoparte, poate vorbim altă dată. Pentru că aici v-am mai zis deja de nemți, da? La Rheinmetall, livrări de vehicule, multe din ele sunt deja amânate fix pentru că Ministerul German al Apărării nu are capacitatea să le și recepționeze. Au o problemă inclusiv cu numărul de militari pe care să-i pună la treabă. Deci lista aia de așteptare nu garantează că vei și livra la timp. Și 4. Ăsta este cel mai subestimat. O să ți se pară ciudat. Riscul de pace. Și nu e teorie. Uitați-vă ce s-a întâmplat chiar anul ăsta. De Paștele Ortodox am avut un armistițiu între Rusia și Ucraina. Câteva zile. A fost declarat pentru 32 de ore. A fost încălcat din primele ore. În mai, încă un armistițiu anunțat, încălcat și ăla. Piața reacționează la fiecare titlu cu pace mult mai repede și mai brutal decât are sens. Și o să o facă din nou în curând când o să auzim despre faimoasele negocieri de pace și cine știe, poate un acord, un memorandum de înțelegere semnat eventual în Statele Unite între ucraineni și ruși, Doamne ajută. Deci, chiar dacă fundamental, programele de reînarmare merg mai departe, titlurile alea s-ar putea să împingă prețurile în jos. Pentru că oamenii nu vor mai investi la fel de urgent în acest sector, deși este strategic. Și exact de aia sectorul, în loc să zboare în 2026, deja stagnează. Oamenii se așteaptă să vină pacea aia promisă. Indicele european de apărare e ușor pe minus de la începutul anului, în timp ce piața largă, mai ales pe zona de tehnologie, tot urcă, e pe un plus. Deci să nu ne mințim singuri, ciclul e real și durează 10 ani.
Numai că o tranzacție rapidă, dublarea de bani din 2024-2025 s-a cam întâmplat deja fără mine, fără mulți dintre voi. Vara asta nu mai e momentul în care băgăm toți banii, cumpărăm tot, all-in. E momentul în care trebuie să alegem cu grijă și strategic. Și eu, oricât de pacifist aș fi, sunt conștient că ce am văzut la Galați se poate întâmpla din nou. Ăsta e motivul pentru care investesc mai întâi în apărare. Pentru că războiul e aproape și nu s-a terminat. Și nu se va termina chiar dacă ăia semnează o bucată de hârtie. Nu cred că scăpăm de conflicte barbare în deceniul ăsta. Mai avem ani de tensiune în față. Plăcile alea tectonice de care se tot vorbește. Și ăsta e felul meu de a băga valoare în ce are Europa util pentru apărarea ei, în campionii ei din această industrie. Deci, ăsta este portofoliul meu public și mi-asum chestia asta cu tot ce urmează, inclusiv cu potențiale pierderi. Am intrat în interfața trailer de la Freedom. Aici puteți să vedeți, spre exemplu, partea de sus, portofoliul meu, convertit și la dolari dacă vreau să tranzacționez în dolari. Să alimentezi este foarte simplu, poți să faci cu card de credit. Selectezi un card, spre exemplu, ăsta este cardul meu pe care l-am deja în cont, Apple Pay, Google Pay sau un card nou. Am încercat ambele variante, dar am ales să fac inclusiv alimentare prin SEPA cu euro, ca să am un comision mai mic, pentru că la card de credit există un comision de 20 de euro pentru 1000 de euro pe care aș fi vrut să-i alimentez. Deci trebuie să plănuiesc asta cu cel puțin o zi înainte. Am o limită de până la 100.000 de euro pe zi. Destul de generos. Bun, și acum mă întorc la tranzacționare. Și aici deja mi-am căutat tickerele, adică numele acestor acțiuni pe care vreau să investesc astăzi. Eu am căutat mai devreme toate instrumentele în care vreau să investesc. După cum vedeți, am aici listate Rheinmetall, Leonardo, RHM.eu, LDO.eu pentru Leonardo, HO.eu pentru Thales, BA.eu de la cei de la Buy System. Toate acestea sunt tranzacționabile direct, mai ales că piața este deschisă în momentul ăsta și uite, spre exemplu, pe parcursul zilei doar Leonardo pare să fi crescut puțin, cu 1,15%, cei de la Buy chiar au scăzut în ultima zi cu 3,67%. Exact ce vorbeam despre aceste promisiuni, aceste zvonuri, dacă vreți, de pace. Însă, eu trebuie să încep cu acest VanEck și trebuie să mă duc la fonduri. Ca să investesc însă în VanEck Defense îmi vor trebui dolari, deși este un indice european, că se termină în EU. Deci îmi trebuie 320 de dolari, asta înseamnă 267 de euro. Și am dolari în momentul ăsta. 3, 2, 1... Plasați un ordin până la anulare pentru a cumpăra 5 bucăți, cum să nu. Comanda este plasată și sunt acționar. Ia să vedem. Și în momentul ăsta am văd tranzacția. Am cumpărat 5 bucăți de Defense.eu la preț de 62,09 dolari cu o taxă de 2,60 euro, deocamdată 0 profit. Bun, acum mă duc la Leonardo. Și o să cumpăr și aici tot 5 acțiuni, aproximativ 261 de euro. O să dau tot la valoare de piață. Nu sunt încă atât de sofisticat încât să pun ordine la termen și chestii de genul ăsta. Verific tranzacția, calcul în curs. Pentru buy o să-mi trebuiască lire sterline. O să cumpărăm de 240. Am schimbat și euro în lire. Aici pot să văd între timp toate tranzacțiile. Comanda de lire, comanda de Leonardo Defense și euro de până acum, le închid. 11 acțiuni așadar baie. Prima dată când cumpără acțiuni britanice. Confirmați achiziția. Comanda este plasată. Încă o dată, ăștia sunt ancora mea calmă și acum ajungem la preferații mei, probabil din lista de până acum, cei de la Thales. Da, la Thales o să investim în euro și o să cumpărăm fix o acțiune pentru că de atât ne ajung banii. Acțiunea Thales este 200, aproape 30 la momentul ăsta și uite, pe parcursul zilei are o scădere de minus 1,07. Eu o să mă uit foarte relaxat la aceste fluctuații pentru că, încă o dată, eu nu sunt aici pentru ziua de astăzi and we hope for the best. Plasați un ordin până la anulare, confirmați achiziția.
Gata. Și am și acțiuni de la Buy Aerosystems. Aici puteți să vedeți cantitatea de acțiuni și la ce valoare, fiecare dintre ele, și taxele pe care le-am plătit, și așa arată pagina portofoliului meu. Valoarea, activul net la momentul înregistrării mele, așadar, eu înregistrez pe 17 iunie, este 1024,72. Am o scădere de 9 cenți de când am făcut tranzacțiile astea. Mă aștept să mai fluctueze. Cam așa arată structura portofoliului, mi-arată foarte frumos aici. Îmi arată și ce numerar mai am. Mai am vreo 20 de euro, 9 dolari, 2 lire. Toate chestiile astea le mai las acolo pentru că mai avem de cheltuit. Astea sunt și pozițiile mele deschise în momentul ăsta. Am pe Leonardo 50 de cenți profit în momentul ăsta, dacă vă ajută la ceva, care acoperă o mică parte din gaura de la ETF-ul Defense. Dacă asta să mă uit toată ziua la chestiile astea, cred că aș lua o razna. Cred că o să fac exact ce am învățat de la J.L. Collins, am plasat ordinele astea și ne mai vedem noi mai încolo până la următorul material. Și de aici înainte urmărim împreună portofoliul ăsta în fiecare episod. Câștig, pierd, vă arăt tot. Mă aștept să mai și pierd. Asta e ideea, că mă pricep. Și vă mai spun ceva, ca să închid cercul de la început. Anthropic și SpaceX, cele două listări uriașe de care vorbeam mai pe la început, nu le-am uitat. Alea le luăm separat în episoadele următoare, că eu cred că merită ca studiu de caz. Și culmea, se leagă direct de ce am discutat azi. SpaceX nu e doar rachete, e și apărare, și spațiu, și sateliți, același flux de bani, dar la nivelul următor. Apropo, știți cine plătește SpaceX $1 miliard și un sfert de dolari pe lună pentru centre de date? Anthropic. Și nu doar ei. Acum și Google bagă aproape $1 miliard pe lună la Elon Musk. Totul e conectat. Deși au spus că nu o să-i dea. Dar asta data viitoare. Până atunci, dacă vă interesează, tema, linkul și promoția sunt mai jos în descriere. Și dacă ați ajuns până aici, sunteți fix oamenii pentru care merită să continui să fac treaba asta. Și vă rog, spuneți-mi în comentarii, ce ați băgat voi? În ce v-ați băgat voi următoarea 1000 de euro sau 2? Chiar vă citesc comentariile și răspund cât pot eu de des. Dar cam atât pentru astăzi. Însă până data viitoare să vă fie numai bine și nu uita să follow the money.